Bine ați venit în bucătăria True Food! Sunt șef Laura Eremia, iar astăzi vom face împreună o rețetă tradițională reinterpretată într-un mod mult mai healthy. Ingredientele pentru rețeta noastră de astăzi sunt unele pe care le cunoașteți cu toții, mai puțin un ingredient surpriză. Avem mere, puteți să folosiți și mere verzi și mere roșii, sunt ok, însă le vom folosi cu coajă. Da, pentru că are foarte multe fibre care ne vor ajuta în procesul de digestie. Avem ulei de cocos, orice variantă de ulei de cocos este perfectă, eu folosesc unul care se solidifică la temperatura camerei pentru că este un ulei de cocos bio. Nucșoară, foi de foietaj, scorțișoară și surpriza este că nu vom folosi zahăr, vom folosi un îndulcitor care are aceeași putere de îndulcire ca și zahărul, arată la fel, însă are un indice glicemic foarte mic și anume 0. Asta înseamnă că vom avea mai puține calorii în produsul nostru finit și o glicemie mai stabilă. Îndulcitorul se numește eritritol. Această rețetă, care este și de post, se face foarte ușor. Nu aveți nevoie decât de o cratiță în care să pregătim aceste mere și să le dăm un pic de aromă de la scorțișoară și nucșoară. Aveți nevoie de un cuptor cu o tavă cu hârtie de copt și ingredientele despre care deja am povestit. Cum se prepară? Începem cu spălatul și tocatul cu bulețe în bucăți cât mai mari ale acestor mere delicioase. Am tocat merele, următorul pas este să punem o lingură de ulei de cocos într-o tigaie sau o cratiță înaltă pe aragaz. Nu trebuie să vă zgârciți cu uleiul pentru că o să-i dea o aromă foarte interesantă preparatului nostru. Așa că îl lăsăm la încălzit. După ce uleiul s-a topit, putem să adăugăm merele cu totul. În momentul în care merele încep să lase zeama aceea suculentă în tigaie, este momentul să adăugăm îndulcitorul nostru. El arată exact ca zahărul și are putere de îndulcire similară. Puteți să reglați cantitatea de zahăr pe care o puneți în funcție de cât de mult vă place. Deci zahăr o lingură egal îndulcitor o lingură. Da? Eu o să pun aproximativ 100 de grame de îndulcitor. Motivul pentru care am ales mere verzi este că îmi place ca într-o plăcintă să se simtă textura fructului. Și merele verzi au o consistență mult mai tare decât cele roșii, dar nu sunt la fel de dulci, așa că trebuie să fiți foarte atenți la cantitățile de îndulcitor sau zahăr pe care le folosiți. Textura acrișoară gustul acrișor și textura crocantă sunt foarte faine din punctul meu de vedere, așa că voi încerca să le păstrez în această plăcintă cu mere. Atunci când zeama din mere începe să scadă, este momentul să adăugăm condimentele noastre, scorțișoară, pe care cu siguranță cu toții o cunoașteți și vă place. Eu o să pun un vârf de linguriță, nu foarte mult, ca să nu devină foarte picantă. Miroase superb. Și puțină nucșoară, foarte puțină. Punem așa, ca și cum am presărat piper, de fapt. Mult mai puțin, atât. Ce bine miroase! Atunci când zeama din mere aproape că a dispărut din cratiță sau din tigaie, e momentul să oprim focul și să le lăsăm puțin la răcit. Următorul pas este să luăm foietajul și să-l poziționăm strategic într-o tavă de cuptor ca să putem să-l umplem. Vom face astăzi sub formă de strudel. Avem foietajul în tavă cu hârtie de copt neapărat și merele care aproape că s-au răcit, deci putem să le transferăm peste foietaj. Ce vom face? Vom face un fel de strudel, adică vom împacheta plăcinta o singură dată și vom sigila marginile cu o furculiță. Uitați ce bine arată merele astea. Trebuie să aveți grijă să nu aibă foarte multă zeamă, pentru că ele atunci când ajung la cuptor vor mai lăsa puțin suc și atunci e posibil să explodeze plăcinta și să devină foarte zemoasă. Cel mai probabil cantitatea de mere vă va ajunge fie pentru o plăcintă mare, fie pentru două plăcinte mai mici. Noi o să facem una și vedem cât de multă umplutură punem în ea. I love umplutură multă. Bun, și acum tot ce trebuie să facem este să o împachetăm. O ridicăm cu grijă și o punem peste. Și cu o furculiță sigilăm marginile, adică apăsăm pe ele și facem ca o margine de biscuit. Pentru că ele la copt vor rămâne cu minți aici.
După ce masăm foarte bine cantitatea de umplutură din strudel astfel încât să fie distribuită uniform, trebuie să-l ungem fie cu ou dacă nu ținem post sau suntem vegetariani, un gălbenuș de ou cu puțin lapte și cu o pensulă, fie vom pune puțin zahăr peste ca să se caramelizeze, să devină lucios și crocant, însă la jumătatea timpului de copt. Va merge la cuptor la 180 de grade pentru aproximativ 30 de minute. Trebuie însă să fiți foarte atenți pentru că foietajul acesta pe care îl găsiți în comerț se comportă diferit în funcție de fiecare brand, gradul de congelare sau cantitatea de grăsime din el. Așa că fiți cu ochii pe cuptor, nu-l lăsați de capul lui pentru că s-ar putea să fie necopt, fie mult prea crocant la cuptor cu el. Strudelul nostru este gata, a ieșit de la cuptor, miroase fantastic, s-a crăpat foarte puțin și curge puțin măr din el, dar este senzațional. Trebuie să-l lăsăm câteva minute la răcit înainte să-l tăiem, pentru că altfel se va super sparge în tavă, dar este fabulos. Strudelul nostru cu mere s-a răcit. Nu uitați că nu are zahăr, deci puteți să mâncați liniștiți atunci când vreți să aveți o dietă mai sănătoasă. Îl tăiem și îl punem pe farfurie. O să se audă super interesant. Iubesc cum se aude foietajul la tăiat. Ideal este să-l tăiați cu un cuțit zimțat ca să se taie frumos, pentru că este foarte fraged și bun. Aceasta a fost rețeta de strudel fără zahăr by chef Laura Eremia pentru True Food. Dacă vreți să vedeți și alte rețete adaptate pentru a fi mai sănătoase, share, like, subscribe canalului True Food. Vă pup!